colegi. Și în primul rând aș vrea să zic la mulți ani pentru astăzi, pentru Mihai, Mihaela, pentru Gabi, Gabriela, Gabriel, da? Și pentru început o să vă spunem, o să vă comunic programul nostru de astăzi. O să avem 2 secțiuni de tunsoare. Pe urmă vom avea o pauză de cafea. Și după acea pauză, bineînțeles că revenim cu 2 secțiuni de covări. Ca să nu mai așteptăm prea mult, o să vreau să invit pe colegii mei în scenă. Și anume pe Marius Cioroc, Denis Iacov din Constanța, Iulian Neculai de la Galați și, bineînțeles, încă o sărbătorită Mihaela Neculai de la Galați. Între timp, până când se pregătesc colegii mei, trebuie să vă comunic că astăzi avem niște premii pentru dumneavoastră. Avem o tombolă cu tichete, pe care acele tichete dumneavoastră le-ați dobândit în urma unei achiziții de 5 milioane, da? Care sunt premiile? Premiile sunt 2 kituri din gama Mitolo, un uscător Baby Liz, un ucenic și, bineînțeles, o excursie Alpha Park în Austria de 2 persoane. Da. Cine mai avem o ofertă specială referitor la această tombolă? Cine face astăzi comandă în valoare de 5 milioane, bineînțeles că primește tichetul și participă la tombolă și pe lângă asta mai obține și un curs Alpha Park de 2 zile. Deci oferta este numai asta. Și la acea tombolă avem premii, o placă Baby Liz, un kit Mitolo și 3 premii de produse. Da? Toate taloanele și pentru concurs și fișele de feedback se vor strânge în cutie la pauză. Deocamdată o să vreau să trec pe la colegii mei să ne spună câte ceva despre modelele lor, cum le-au pregătit. Cine vrea să înceapă cu primul, ca să scapă mai repede? Bine v-am găsit în primul rând. Este modelul meu Amalia. Amalia a venit ieri cu o rădăcină de dreaptă de 6, iar pe lungime a fost vopsit prin martie, nu? Deci vopsit cu o vopsea din comerț doar pe lungime. Ca să obțin această culoare de bază pe care o vedeți, acest blond piersicuță, am folosit 12.34, la 90 de mililitri am pus 10 ml de 766i, 12% în proporție de 1 la 2 și am aplicat rădăcină lungime pe tot părul. Pentru accente am folosit 25 de grame de training, adică geală sau galben, cum doriți să-i spuneți. La 25 de grame am pus 5 grame de arancio combinat cu oxidant de 3% în proporție de 1 la 1,5. Mai am un accent de 714, 15 grame combinat cu 7.32, 15 grame cu activator în proporție 1 la 2 și 921, 15 grame cu 10,1, 15 grame, 1 cm de albastru și 1 cm de viola împreună cu activator 1 la 2. Despre tunsoare. Tunsoarea de astăzi este o propunere pentru păr creț. Amalia mă lasă să-i fac o schimbare destul de radicală. Asta nu înseamnă că o să o tund extraordinar de scurt, ca să fie liniștită. Dar voi începe așa. În zona din față am această separare, da, de triunghi, care va fi un breton lung. Zonele, o să observați, sunt colorate doar jumătate, restul este culoarea de bază. Sus se continuă cu, la fel, acest triunghi care, dacă poți să întorci un pic, pornește acest triunghi, da, care este un pic asimetric, nu este pe centru, și mai am aceste 2 triunghiuri în laterale care nu sunt în oglindă și acest triunghi în zona din spate. Ce voi face? În zonele laterale voi da o formă de bob la nivelul bărbiei, pentru că, de ce? Pe părul creț, multe persoane au
nu se ondulează atât de mult. Eu atunci o să mă folosesc de această chestie și o să fac o linie cu greutate astfel încât să-mi stea în interior, pe dedesubt să am o formă de U. După ce o să fac în oglindă, atât partea dreaptă cât și partea stângă, în spate voi continua cu ghid, da? De la acest bob și voi merge un pic pe diagonală, astfel încât să obțin mai multă greutate pe mijloc. În zona din centru, la fel, voi porni diagonal, da? Toate meșele, apoi din partea inversă la fel, astfel încât să rotunjesc foarte mult, să dau un volum mult mai mare, iar în zonele laterale voi tunde la fel pe cărări radiale, toate trase la prima, da? Astfel încât să îmi obțin un volum mai mult în laterale. La fel va fi și în partea aceasta. Sus, în top, pur și simplu voi lua meșe la 90 față de forma capului, toate cele din spate aduse aici, toate acestea aduse aici. Sper să vă placă propunerea mea și să cuvântul și la alți colegi. Mulțumesc, da? Și spuneam că dacă vreți să distribuiți, aveți spuma pe de-o parte, aveți volumizer, spray-ul volumizer iarăși pe de altă parte. Puteți folosi de asemenea și textul în momentul în care figurați, dacă la fel se aplică pe păr umed și apoi figurăm. Deci există o serie de produse care ne ajută să facem diverse fiecare styling, linie de styling. Aveți aici fixativul Sculpting Spray. Acesta este destul de puternic. Sculpting-ul eu de obicei folosesc în finalul conturilor. Vedeți că este destul de puternic și dacă dați, există riscul să luați pellicule de pe păr, pentru că este destul de puternic. Puteți, dacă ați pulverizat foarte, foarte puțin și în special pe rădăcină, se poate pune și înainte, dar atenție la cantitate. Dar dacă puneți mai mult, de preferat este să folosiți la final, în momentul în care faceți scurte, orbune sau aveți astfel de construiri care nu se lasă și nu e nicio problemă să le umeziți, pentru că este destul de umedă. Apoi aveți ceara, este o ceară cu o ceară solidă, dar spre deosebire de celelalte produse similare din alte branduri. Ceara aceasta are putere de apretare destul de mare, deci avem două unghiuri și un luciu foarte puternic. O să lucrăm cu ea la partea de styling, pentru că atât finisajele merg foarte bine făcut cu acest produs, cât și împletiturile, în special împletiturile pe care nu le modelăm. Deci unde nu modificăm împletitura, este ok. Dacă doresc să modific împletitura, adică să trag de șuvițe și să modelez, se poate folosi crema sau illuminating bar. Este crema Define Air, care merge foarte bine pentru că e flexibilă, pentru altfel de pedicuri, în special acelea pe care le remodelăm. Fixativele le găsiți în diverse. Fixativul cel mai flexibil, dacă le treați de aproape, face peliculă. Da? Fixativele se dau de la distanță. Distanță cam de aici, da? Deci trebuie să dau de la distanță fixativul. Deci nu-l dați de aproape pentru că vă face peliculă. Mulți dintre colegi au luat și nu știu de ce nu le place fixativul respectiv. Îmi cer scuze, eu sunt răcită, am fost și răbușită, mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a venit vocea până astăzi, ca să vă mângăiți, dar încă mai ducesc, scuze pentru acest inconvenient.
Așa, pe final o să ne vedeți și pe partea de pagini, de producții, statistele, la producții în zona, la așa de zone, nicio problemă, diferente exploate care există. Da, deci bronzul bej este pe o basă deschisă din pudră de la început, cum am și zis, și am pus 1031 color wear. La 50 de grame de 1031 color wear am pus 4 grame de 653 color wear, o nuanță de maro care este un maro cald, da? Și cu activator în proporție de 1 la 2, ca și culoare de bază. Asta este culoarea mea de bază. Dacă tot am prins microfonul să fac o recapitulare la tunsoare, deși mai am un pic de ultimile finisaje. Și în partea stângă, bineînțeles, cum am și spus, este singura zonă scurtă care m-a lăsat să o fac. Pe urmă, în zona din spate, pur și simplu am separat pe mijloc. Am făcut primele 2 sau 3 treceri, cred că le-am tăiat fără tensiune, în pieptănul cu dinții largi, pentru că aici am ceva vârteje care ridică părul, da? Și n-am putut să fac niciun unghi pe moment. Pe urmă, pur și simplu, unghi de 45 de grade, care mai sus, cum am trecut de vârful urechii, l-am modificat în unghi de 90 față de creștere și apoi 90 față de zona plată a capului din spate pentru o graduare mare. Cum am făcut, în schimb, în partea din dreapta, toate meșele le-am adus spre colțul meu din dreapta, de la ceafă, deci acolo capul nostru face o curbură, da? Prima curbură o face, să zicem, în zona asta, la 2-3 degete după ureche, da? Și acolo mi-am adus aproape toate meșele pentru a crește lungimea. În schimb, pe zona opusă am mers cu fiecare meșă pe poziție, încât și graduarea mea a crescut și lungimea mi s-a scurtat mai mult, da? Am avut aici o zonă, un dreptunghi care l-am tuns pur și simplu, am dat lungimea după ghidul din spate și ușor, următoarele treceri, am ridicat un pic meșa pentru graduare, da? Pe urmă, pe lateralul opus, aici, mi-am dat lungime după ghidul din spate, am presat ușor cu pieptănul pentru ca să îmi iau lungimea de la ureche. Dacă aș fi tensionat foarte tare, fără să presez cu pieptănul și aș fi tăiat drept, aș fi avut o găurică în dreptul urechii, da? Pentru că urechea ne mai ridică un pic părul. Dacă îl iau la verificat aici, întotdeauna o să-mi iasă un moț mai lung, dar e ok așa, să aveți grijă să nu îl corectați, cumva să luați, că pe urmă o să avem o găurică. Pe toate le-am dus la meșaghid. Apoi am avut zona de aici, din față, care am început cu meșaghid din spate. Trecerile mele au fost oblice și apoi ușor, ușor le-am rotit către față și toate meșele le-am tras spre spate. De ce? Să am această zonă scurtă aici și să obțin lungime cât mai mare în față. Acum, la partea din față, v-am zis că nu o să tund prea mult pentru că ea, după cum vedeți, are deja un breton scurt pe dedesubt. Și atunci nu o să fac altceva, pentru că oricum i-am promis că îi păstrez lungimea asta ca să poată să dea părul pe partea cealaltă, să ascundă zona scurtă când se duce la școală. Și atunci o să dau o formă ușor grafică, vizual, da? Aici ușor curbată. Cam atât despre tunsoarea mea. Mai am un pic de finisat, o să-i dau cuvântul Mihaelei mai departe. Mulțumesc! Cât mai avangardă sau cât mai simplu, depinde de fiecare ce dorește să vadă și să se inspire. O să le rog pe fete să facă o recapitulare la produsele care le-au folosit și de ce au ales produsele respective. Dănuța? Eu am folosit fixativul din gama de strălucire, cu fixare firm, adică nici flexibilă, un pic mai strong decât flexibilă, dar nu e chiar strong. De ce? Pentru că poți să lucrezi și să modelezi șuvițele foarte, foarte bine. După cum ați văzut, în afară de acest fixativ, n-am folosit niciun alt produs de styling. Vreau să vă arăt că șuvițele în spate le-am modelat. Reticură, da, mi-am luat din codița mai mică, o meșă din codița mai mare, da, aleatoriu, am făcut o codiță
pornind spre partea aceasta și o codiță pornind în partea dreaptă. La fel ca și la trăsare, să știți că foarte este important este poziția corpului. Dacă nu vă așezați în lateralul clientei și să stați, să trageți, să împletiți în zona aceasta, când doriți să prindeți acea împletitură, nu o să vă mai iasă. La fel și cu împletitura din față. Dacă nu vă așezați din spate, să începeți să împletiți, aici o să fie foarte larg. Trebuie întotdeauna să urmați când faceți împletituri forma capului. Asta e propunerea mea.